Mai facem o secțiune foarte scurtă ca să definesc încă o dată obiectivul programelor de inginerie genetică inițiate și dezvoltate de ființe extraterestre pe această planetă. Am spus-o și eu mai spun o dată, planeta nu ne aparține, se va afla în proprietatea unor ființe, unor civilizații extraterestre care încep sincron și termină sincron perioade de dezvoltare a unor umanități pe Terra. Obiectivul acestor programe de inginerie genetică putem să luăm din diverse cărți. Avem o descriere în Biblie care ne spune așa, din Corinteni: omul cel dintâi este din pământ pământesc, omul cel de-al doilea este din cer. După cum am purtat chipul, adică corpul spiritual al celui pământesc, să purtăm acum chipul celui ceresc. Cum să facem treaba asta? Introducem chipul celui pământean în computerul genetic și scoatem din computerul genetic chipul celui extraterestru. Același obiectiv îl avem definit și în Cartea Egipteană a Morților. Este bine descris în mai multe locuri. Eu am luat din capitolul acesta, care este 182 din papirusul lui Muthetep și care papirus se află la British Museum. Și zice despre zămislirea, capitolul se numește despre zămislirea ferma lui Osiris, Osiris îl avem aici, da? Despre a oferi aer inimii nemișcate, în timp ce tot este softul genetic al întregului computer, da? Îndepărtează demonii Siris care vin acolo în transformările sale. Omagiu ție, o guvernatorul celor care se află în Amenti, adică ăsta este Osiris, guvernatorul celor care se află în Amenti, care faci ca muritorii să renască, să renască, trecând prin computerul genetic, și care îți reînnoiesc tinerețea. Fiul tău, Horus, te-a răzbunat, rangul Atum ți-a fost atribuit. Acesta este rangul lui Atum, marca genetică. Deci acest fragment din Cartea Egipteană a Morților este plin de esență. Osiris este zeul care guvernează nivelul de procesare din computerul genetic numit Amenti, care face ca morții să renască sub forma finală de Atum, îl avem aici pe Atum, formă ce reprezintă marca genetică a zeilor egiptenilor antici. Elementul cheie al programului și al producerii de ființe umanoide pe bandă, al dezvoltării biologice a ființelor galactice moderne, este pomul vieții, cu toate denumirile sale adiacente. Pom al vieții și al morții, al binelui și al răului și al binelui, da? Așa. Al cunoașterii, fiecare dintre aceste civilizații folosește câte o variantă proprie a acestui computer genetic magnific, complicat și de neînlocuit, în care spiritul uman, provenit dintr-un program de inginerie genetică riguros și numai de acolo, este transformat în ou energetic extraterestru. Cartea aceasta, cartea de față, nu este decât o detaliere a arhitecturii și fiziologiei acestui biocomputer. Acest biocomputer nu este chiar așa lesne de construit și când ai construit un model, trebuie ca atunci când citești Cartea Egipteană a Morților, care este o carte holografică, sau când citești Zoharul, care este o altă carte holografică, tot ce citești în carte, să găsești că ar corespunde unui model. Acesta este doar un model. Nu știu dacă este perfect, dar în general răspunde la tot ce este scris în această carte. E foarte greu de făcut, pentru că niciodată nu este descris un computer genetic în Cartea Egipteană a Morților. Niciodată nu este definit așa ceva. Avem doar bărci care merg pe anumite trasee, care trec prin șanțurile care cade lapis lazuli, avem tinereți și avem bătrâneți, avem metamorfozări, avem muntele Bakhau, avem o grămadă de date. Toate aceste date trebuie puse împreună și create un model care să răspundă logic întrebărilor pe care această carte ni le-ar putea pune. Închei ideea.